Salutare youtuberi, eu sunt Liviu Gamer, făcut nou pe YouTube. Dacă vreți, la 30 de like-uri vom posta și a doua serie de Minecraft. Sunt alături cu DZIT, adică Robert. da, va susține pentru ca să ne ajute aici așa să putem juca și ne va susține și el cu această serie. El e DZ, mai ușor de spus. Nu știu dacă are canal de YouTube. Încă n-am. Deci nu. Dar în rând asta am și eu. Bine. Noi aici așa am făcut o casă, cum s-ar veni, și vrem să o decorăm. Și dacă vreți să ne susțineți cu un buton de like, ar fi foarte... Sau să jucați cu noi live. Va fi a doua serie, va fi din Minecraft, partea la survival, va fi după acest episod, va apărea și celălalt episod din partea a doua. Vă vom lăsa Skype-ul nostru să ne contactați și dacă vreți puteți să jucați cu noi live. Dacă vreți, o să vă las în descriere seria, cum ne cheamă pe Skype sau canalul de YouTube, ca să putem să ne vizionați mai ușor. Deci, la 13 minute, vom filma 13 minute foarte bine și va apărea după aia și partea a doua din Minecraft. Și partea a doua va apărea tot la creativ. Da, vom face 3 părți. Da, vom face 3 părți la creativ și va ieși frumos. Bine, hai să vă prezentăm casa. Noi am mai lucrat prima dată am mai lucrat o serie și am postat-o, dar a fost o eroare și nu ne-a dat voie. S-a închis canalul lui. Da, asta ce vrei să fie. Păi calculatorul. Da, da. Cum ai pus astea? Secretul meu? Bine. Ți-ai pus ceva de desubt? Da. Uite, Eu o să vezi. a Bă, dispărut. uite ce mi-ai scos aia. Păi dacă știi să pui înapoi, o pui înapoi. Da. Oh, Daniel. Las blocul ăla liber. Cum ai sui pe aici? Dă-te. Așa se procedează, dar în fine. Unde-i manechinul ăla? Ce manechin? Ăsta. Așa, bun, punem. Așa, murăm. Deci așa făceai? Da. Și îmi trebuie slab. Nu. Slab. Dă-te de acolo. Ok, dar nu mai o să mai ies. Da. Nu. Uite așa. Ăsta trebuie. Eu voi pune niște copaci, voi Așa, planta deci. copaci. Măi, eu voi planta niște copaci. Ok. Da, dar ar trebui să-i faci tu pe aici. Deci, în fiecare colț de aici va fi câte un copac. Ok. Și în mijloc, bineînțeles. Nu, trebuie mai jos. Da. Deci, câteodată sunt servere care au foarte mult lag. Da. Nu pot să juca deloc.
Deci, acum să creștem copaci. Mă, eu sper că cum a ieșit copacul ăsta. Mă, copace toți care sunt colțuri vor ieși cu o parte tăiată din frunze. What? Uite, poți să vii să vezi, dar... Cum se face, bă? Că nu ai pot să pun niciun piston. Da, mă, dacă am spart eu aia. Normal. Dar vezi... Gata, am reușit. Da, era sparte ceva, mai era spart ceva de pe acolo, nu? Nu era nica spart. Ce copac e și ăsta? Wow. Bă, n-a crescut copacul, mă. Dar de care copac ai pus tu? Stejari. Stejari. Păi voi face cu copaci pe aici. Da. Dacă vreți, puteți, dacă vreți, puteți să intrați și voi pe acest server. O să-l Îl voi lăsa în descriere. Da. Sau voi juca pe încă un server, dar voi juca undeva să fim cu luptă. Da. Deci. Deci eu voi pune ultimul copac și să vedem de câte minute am filmat. Băi, am filmat de minutul... Am filmat de 10 minute. What? Uite-te la mine! Wow, cum ai pus ăla? Că cum vreau Păi am scris ha și mi l-am pus în cap. Ce ai scris? Ha, Hub. ha, Hată. ha, ha. Wow, ce am? Nica. Gata, mi-l scop din cap. Ia, hai să vedem. Oh, Știți ce s-a pus în cap? Piston. Ia uitați, noi suntem oameni felinari. Puteți să vă puneți și voi de toate. Scrieți doar hat, A, nu se vede asta. scrieți hat și veți avea, uitați, lemne, tot ce vreți vă pune. Hai, doamne! Bineînțeles. Hai, doamne! Vino la... Wow. Mă, ce ți-ai pus? Ce e ăla? Slep. Slep. Ce e ăla? Slep. Slep, de ce? Homulicule, mi-a venit o idee super. Păi, hai să ne punem, eu îmi pun... Homulicule! Uite-te la mine. Wow! Da, mulțumesc! Sunt super! Homulicule, hai. A, nu. Ești astronaut. Gata, mă. Haideți să terminăm această serie. Da, încă una și gata. Hai, am să trașă. Mai sunt puține minute. Deci, filmăm de 10 minute noi. Pentru că dacă filmăm de mai multe minute, va fi o problemă cu YouTube-ul. Da, hai. Ce facem aici? Păi să terminăm acum? Păi am terminat. Să terminăm partea asta acum și după aia să intrăm la o parte de bătălie? Da. La revedere, ne vom vedea cu o altă serie. Salutare, YouTuber, ne vom revedea în a doua parte. În a Din doua Creativ. parte nu va fi la Creativ. Va fi o parte surpriză pentru voi. Nu uitați, Și ia să vă nu uitați, la 30 de like-uri vor apăra vom continua această serie. la, nu,
La 30 de like-uri va apărea 3 serii de Minecraft surpriză și pe diferite servere. Bine, eu sunt Liviu Gamer. Pe YouTube mă puteți găsi pentru că voi lăsa acest link în descriere, pe Facebook sau unde vreți voi. Sau și pe Skype mă puteți găsi, dar mai presus mă găsiți pe Facebook și pe Skype. Vă salut pe toți cei care ne-au urmărit. La revedere! La revedere! Nu uitați să apăsați butonul de like. Da. Ai închis? Nu.